Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaperi. Continuăm seria de prezentare a 5 plante pe zi. Vă voi prezenta din nou 5 plante ușoare. Ca de obicei vă las plantele și în descriere, denumirea plantelor. Vă las acolo și un link de afiliat către site-ul endler.ro dacă doriți să achiziționați aceste plante. Veți beneficia de livrare gratuită, indiferent de suma comenzii. Am și un mic procent, deci este o metodă de a susține canalul dacă doriți. Să începem prezentarea. Voi prezenta o plantă foarte ușoară, Echinodorus Red Diamond. Ca orice Echinodorus face rădăcini puternice. E bine să aibă, dacă se poate, un sol nutritiv sau capsule la rădăcini, dar în rest nu prea ne batem capul, se face destul de mare. E o plantă de tip rozet, se dezvoltă în lateral mai mult, poate să facă și floare și semințe, sau pur și simplu dezvoltă alți pui pe lângă el și desfacem planta, fir cu fir desfacem tufa și astfel reușim să o propagăm. După cum îi spune și numele, are tendința să se coloreze, să se facă mai roșu. E o plantă destul de simplă, bună pentru începători. Ei o clasifică ca fiind medium, dar ei merge fără dioxid de carbon, fără nicio problemă. O voi pune deoparte. Următoarea plantă este o plantă de prim plan de data aceasta. V-am mai pomenit de Marsilea hirsuta și Marsilea crenata. Ei bine, Glossostigma elatinoides este a doua variantă de a face un gazon fără adiție de dioxid de carbon. O să vă las și video cu acvariul tatălui meu care este plantat cu așa ceva și o să vă mai las, dacă găsesc pe calculator, o poză cu un aquascape mai vechi în care, fără adiție de dioxid de carbon, eu zic că am făcut un acvariu decent cu planta asta. Evident, va crește lent, va crește super lent, fără adiție de dioxid de carbon. Fie o plantăm des de la început, așa cum am recomandat și la Marsilea crenata, pentru a avea un aspect și un gazon, o carpetă frumoasă destul de repede, fie avem răbdare, câteva luni bune de zile. O plantă care necesită azot mult, va consuma azotul și dacă nu fertilizăm cu azot în acvariu, va apare pe lângă ea și în alte părți ale acvariului va apărea cianobacterie, deci obligatoriu fertilizați cu NO3. O fertilizare completă evident conține și NO3, am discutat la videoclipul despre fertilizare. La sfârșit o să vi las și pe acela pe ecran, dacă nu l-ați văzut. Este o variantă bună, frunza ei este așa de dimensiunea aceasta când este crescută emers, deci afară din apă este mult mai micuță, însă în acvariu este cam de 2 ori mai mare. În videoclipul cu acvariul, cu prepararea plantelor pentru acvariul tatălui meu, acolo puteți vedea cum arată un fir care e crescut submers de la bun început și evident comparativ cu aceasta care e crescută în gel emers, diferență mare. Tot așa se înmulțește dând pui în lateral în toate direcțiile. Când avem un gazon compact, vom scoate afară tot gazonul, jumătate dăm la un amic, jumătate îl porționăm și îl replantăm în acvariul nostru. 1 cm plantăm, 1 cm pauză, ca la o tablă de șah. Așa se procedează cu orice gazon și în timp golurile acelea se micșorează până când se umple și avem un gazon compact. Așa se face și cu Glossostigma.
Dacă nu aveți CO2, atunci plantați golurile, le lăsați mici de la bun început, pentru că va crește foarte lent și poate nu aveți atâta răbdare. Cheltuiți mai mulți bani pe plante, dar economisiți la capitolul CO2. Îl voi pune și pe acesta deoparte. Și am să vă prezint o plantă de mijloc, Bacopa Monnieri compact. Și ea este exact de acum 3 săptămâni comandată. Vedeți, s-a menținut extrem de bine, deci nu s-a deteriorat aproape deloc. Este dovada faptului că e o plantă easy. Să stea 3 săptămâni îngăleată, fără adiție de dioxid de carbon și ea să nu se deterioreze, să arete aproape ca nouă, e o performanță. Ca și Bacopa Monnieri, este o plantă stem, doar că nu crește atât de înaltă. Cu cât este tunsă mai des, cu atât are tendința să crească mai mult în lateral. Mai este cunoscută și sub denumirea de Hedyotis salzamani. Odată ce e crescută în acvariu, vedeți că capătă o altă nuanță, un verde mult mai închis. Acestea sunt 3 fire care sunt crescute la mine în acvariu, le-am primit tot așa, cam de vreo 4 săptămâni le-am primit, le-am pus la mine în acvariu ca să vă pot arăta diferența între frunza crescută emers și frunza crescută submers. Este lunguiață și de un verde mult mai închis și rămâne scundă. Cam asta e talia adultă. Cam la nivelul ăsta o tot tundem și ea dezvoltă pui în lateral pe subsol și de pe tijă, fiind plantă stem, se înmulțește și de pe tijă, că așa e normal. Da, a fost tunsă, vedeți cum face pui. O plantă easy, o vom planta cam în mijlocul acvariului. Puteți să o încercați și voi. Apoi punem deoparte să nu ne stea în drum. Trecem la Rotala rotundifolia cu toate variantele ei. Sunt mai multe varietăți de Rotala rotundifolia. Rotala SP Green de la Species Green, care este, după cum îi spune numele, verde. Când este crescută afară din acvariu, vedeți, are frunza perfect rotundă. Odată introdusă în acvariu, va avea o frunză complet diferită, lunguiață, cu distanță internodală mult mai mare. Denumirea de Rotala rotundifolia e puțin contraintuitivă, se referă la creșterea plantei afară din acvariu, dar odată introdus în acvariu, vedeți că este alungită și există foarte multe varietăți ale acestei plante. Rotala SP Green este o specie diferită, dar este înrudită cu Rotala rotundifolia verde. Rotala rotundifolia clasică este portocalie, așa ușor portocalie, și există varietăți mai colorate ale ei. Prima pe care o menționez în ordinea, să zic așa, a descoperirii este Rotala colorata. Rotala colorata a fost printre primele descoperite, are o frunză, seamănă foarte mult cu ce vă arăt eu acum. Aceasta nu este colorată, dar seamănă foarte mult. A devenit foarte populară Rotala Hra, Rotala Vietnam Hra, care este aceasta. Am scos așa un mănunchi cum a venit, din cauza că a fost plantată aglomerat, să zic așa. Partea de la bază, vedeți că s-a deteriorat, frunzele de la bază au murit, însă ea oricum a rămas fixată prin rădăcini. În acvariul ăsta am tuns-o, cred că de 10 de ori, și atunci la fiecare tunsoare 2-3 frunze s-au mai deteriorat, au mai murit. De aceea nu arată foarte bine așa scoasă din acvariu, dar e o plantă foarte frumoasă, foarte populară pentru aquascaping. Am introdus-o la capitolul plante fără dioxid de carbon.
Deși majoritatea acvarelor în care va fi folosită sunt acvare cu dioxid de carbon, ea poate fi crescută și fără. Dovadă o aveți în față. În acest acvariu de o lună jumate, două, nu mai fertilizez, foarte rar mai fac câte un schimb de apă și nu fac adiție de dioxid de carbon și totuși plantele încă mai supraviețuiesc, mai merg și chiar au crescut, evident. Fiind o plantă stem, se tunde de la nivelul dorit, tija principală va da pui, se va ramifica la acel nivel, iar vârful se poate introduce în acvariu foarte frumos. Din când în când, când trec așa 4-5 luni, trebuie să scoatem afară tot mănunchiul, să-l cosmetizăm puțin și să păstrăm doar vârfurile, deci doar partea frumoasă, tundem frumos și păstrăm doar vârfurile, doar ce e frumos și sănătos și bazele astea urâte le ascundem. O să vă las și pe ecran și video cu prepararea rotalei HRA dacă doriți să vedeți cum se prepară, cum se sortează după dimensiuni, dar e foarte simplu. Una dintre cele mai populare plante de stem folosite la aquascaping și poate să fie folosită cu succes și fără CO2, mai ales dacă aveți soil. Deci dacă aveți soil, multe plante pot fi crescute fără CO2 pentru că soilul acidifică apa și o parte din funcțiile pe care le are dioxidul de carbon le preia el. Bun, am tăiat chestia asta, se aruncă, deși dacă am pune într-un acvariu, într-un loc în care să aibă lumină, evident ar crește și din porcăria asta plante, dar la cât am în spate nu mai e nevoie să fiu econom și vârfurile le aliniem frumos și le replantăm în mănunchiuri. După cum am zis, o să vă las și video respectiv. Iar o varietate mult mai rotala HRA, ca să se coloreze, e nevoie să fie stresată, să fie lumină multă, dar să nu aibă adiție de azot în acvariu, deci să facem o fertilizare cu mai puțin azot sau aproape deloc, să aibă totuși, dacă se poate, care să tragă azot cu rădăcinile, însă să nu mai facem noi adiție de azot, să nu fie NO3 mare în coloana apei. De aceea, într-un acvariu proaspăt pornit, ea nu va fi așa colorată, va arăta urât. După ce se maturizează și nu mai există azot în coloana apei așa de mult, va arăta mult mai bine, mult mai roșie. Nu este o plantă ușor de colorat, în schimb este o plantă ușor de propagat, de crescut, de înmulțit și tot ce vreți. Și de colorat este ușor, dar necesită un acvariu matur și necesită puțină experiență din partea voastră. Să știți cum să stresați o plantă, să zic așa. O varietate mult mai recent apărută, Rotala singapore, tot așa rudă cu Rotala rucondifolia. Este impropriu zis că este același lucru, însă sunt rude, să zic așa. Ea se colorează mult mai ușor decât Rotala HRA. Tot este nevoie să o stresăm puțin, dar nu e nevoie chiar atât de mult să împingem în jos valoarea NO3-ului. Se colorează și dacă facem adiție de NO3 în acvariu. E mult mai ușor de colorate decât Rotala HRA, are frunza mai mare, mai lată și tulpina este mai lată. Din acest motiv poate nu se pretează așa de bine la aquascaping, dar a devenit foarte populară. E o plantă cel puțin interesantă și vedeți, are un roșu foarte puternic, foarte intens. Acum scoate din acvariu, poate că nu pare așa de roșie, dar în acvariu vă asigur că arată grozav. Bun, cam atât în acest episod. Vă mulțumesc, verificați și celelalte videouri pe care vi le las, le-am menționat și vă aștept la episodul următor. Mulțumesc!